Vânișor din pomalea, să-și-am diri-diri-di, eu te-aș bea. Dar băbuța nu mă lasă, să-și-am diri-diri-di, mea și ea. Zice cum nu ți-i rușine, să-am diri-diri-di, moșne eu. Să bei zinu fără mine, să-am diri-diri-di, singurel. Zice cum nu ți-i rușine, să-am diri-diri-di, moșne eu. Să bei zinu fără mine, să-am diri-diri-di, singurel. Dimineața nu e. Lască, noi așa. Ce ca colțurile pățete. E foarte pățete, dar nu așa de pățete. Eu am strâns-o pe tăria. Tu gândești că noastră cum ne-am zbrăcat atunci le-am strâns, le-am pus. Nu, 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 Crăciunul era o mare sărbătoare, o așteptam toți copiii, toți aștepta Crăciunul. Să duce, învățau colinzi, învățau să știi, spui, zgăteau gențele, zgăteau străstuțe dacă n-aveau, care-i băițași așa mai mărișori, zgăteau câte un băț, îl lustru eu și apucau unde un capt și unde un capt, când ne da covrigi. Erau covrigi de 5 capiși, erau covrigi copți de mami pe acasă, lumea înainte coșie, nu cumpăra. Și era o forfot și o găteală în postul Crăciunului, Doamne Terești, după aș trece Andreiul, să începe gătirea de Crăciun. Luam câte o setcă, de aceea voscă care vine împletită așa ea, câte o setcă de ață, eu o setcă și sora o setcă și ne ducem, care strângă mai multe nuci și mai multe pecene. Șumieri. Șumieri. Că asta ne dădea. Câte o capie, că ori câte două. Câte una nu prea dădea, dar dădea 50. Da. 50, 3. Erau și 3. Da, rudele ne dă câte 10 capii. Cu uratul noi n-avem dreptul să îmblăm. Că eram fiete. Nu era dreptul. Dreptul era, dar pur și simplu era rușine fietele. Da, că îmblau numai băieță. Da. Clocotet satul de colinz. Și acolo și familia și e colindașa și el altcea în ceilalți. Și tot niște uitai, au pe niște și de mulți. Au pe niște și se aude de frumos și colind frumos. La Crăciunul era sătul. Dar Paștele era fodorul. Că la Crăciun stăie porcul, sfășeam, dar la Paște nu prea, nu prea toată lumea tăie porc. Asta la Crăciun era lege, trebuie toți să taie porc. Spune așa, că dacă în ziua de Crăciun, să ai spori la tot anul, apoi în ziua de Crăciun lua, care sapa, care furca, care sfășeau că mătur, sfășeau că prășesc, sfășeau că... Și vroie, la și lucru vede când are spori, apă lucra în ziua și ei dimineața. Știu că mama ne scura noi, dacă erau copii mulți atunci, nu cam știu. Citeți, citeți să aveți spori la citit. Scrieți să aveți spori la scris. Ia pleacă eu, mă facă plec, dar stau în drum. Dar stau în drum și o privesc cu ochii cât e zarea. Spune așa, o tigaie de friptură pe masă și o măligă cât dârdâie masa și o felie de brânză ras într-o strachină așa sănătoasă. Și ne așadzam tot. Și țin minte așa, că era, așteptam Paștele, asta era, ca în ziua de Paște, când ne-am încălțat de la încălțat până în văd cap, tot era nou. Și măicuță, și rochiță, și sândăluț, tot era nou. Asta era odată în an, când noi ne noiem nou. Păi și niște rochițele de crețșor, de citișor, care era cu ochii mai slăbușori, așa mai... Apoi mai merge, dar eu îmi făceau rochiță crețoară și eu plinuță, părec să o balerg și mergeam. Eu fădor cu rochie și ei nu deci nu avem nevoie. Și pune un bantă în cap și dacă mai nu-ți plăcea, îți spune două. Păi că era o crăpriță cu două. Nu e ca amujbă cântăm un cântic așa de la sat, care nici nu l-ați auzit și nici nu l-au auzit, mă tin că, nu știu, e ca el e așa, ieșit de la noi, de ieșea. O întâmplare cum s-a întâmplat și din întâmplare a făcut. O pasăresc
el șoptea să ies, să ies, să mă așteaptă. Iubitul meu ce drag, să ies că mă așteaptă. Iubitul meu ce drag. Eu s-o pot că îi ține dragostea asta față de tradiții, de obiceiuri, de date, de dragostea asta de a păstra, de a transmite generațiilor viitoare una. A doilea e de a ne întâlni, de a comunica. Și ne-au spus că veșnicia s-a născut la sat, dar știți că a avut 1000% dreptate. Tăți și sfași, sfași aici la sat. Lucrurile frumoase vii și zbucnesc. Într-o seară la Ponoară am vorbit cu Mărioara. Nu țin minte ce i-am spus, am certat-o, orică am râs. Ne-a privit luna de sus, ne-a privit și s-a ascuns. Într-un pârc de nou oraș, rătăciți gălbui poznaș. Tot mai des cu Mărioara, vin și acum la Ponoară. Dar de nunta noastră, știi, chiar și luna argintie.